Bună seara! Transmitem din studioul Porțile Nordului. Tabăra de artă de la Hoten se transformă în Școala Maramureșeană de Pictură de la Desești. Ediția nouă a taberei de artă de la Desești, în Maramureș, a început ieri 19 august cu 40 de copii și tot atâția artiști și pictori. Pictorii mentori îi vor avea pe copii ca discipoli. Silvia Călin, coregraf, va pregăti ca surpriză câte un atelier de dans cu tinerii din tabără în fiecare zi. Preotul Ioan Ardelean, care acum e preot paroh în Desești, e sufletul acestui eveniment. Au fost mulți săteni de față în straie populare. În umbra bisericii de lemn, pe dealul verde, cu pădurea profilată în adâncime, cuvintele preotului episcop Iustin al Maramureșului și Sănmarului s-a transformat într-o poveste a sufletului românesc, la ceas de seară. Anul acesta, la Desești, tabăra de artă s-a transformat într-un fenomen cultural, care nu mai e o simplă tabără, ci o adevărată școală de pictură, Școala Maramureșeană de Pictură. Pentru că 40 de copii și tineri învață să picteze și să se bucure de artă alături de toți atâția artiști din țară și din străinătate. Sponsor ai manifestării Porsche România, Episcopia Maramureșului, Comunitatea Desești, Fundații Umanitare.